A fost odată ca niciodată un pisicuț alb cu negru, mic cât să intre într-un pumnuleț. A ajuns la o căsuță frumoasă cu grădină în fața ei, cu un cățel într-un spațiu al lui, cu găinuțe și cocoșei și cu multe, multe rățuște mute. Dar nu doar atât. Pisicuțul nostru, născut la sfârșit de toamnă și adus la curticica plină de flori minunate și terasa acoperită cu vițe de vie, aproape de malul râului Arieș, avea și o surioară tigrișor, la fel de micuță ca și el, de care micuțul nostru nu se despărțea. Ar fi stat el mai mult cu mămica lui, dar negăsind-o prin preajmă, se mulțumea să se încălzească împreună cu tigrișoara și să mănânce amândoi lăptic din același bol. Era iubitor pisicuțul nostru și prietenos, să nu mai zicem cât era de isteț, pe cât de micuț. Și cum slăbuț și mic era, iar codița lui stătea mai mereu întinsă în sus și lungă precum o săgeată, i-am spus micuțului nostru pe nume Săgetuță. Sigur că și surioara lui era o păpușică drăguță, dar nu atât de blândă și prietenoasă, așa încât ea nu primi decât un nume provizoriu, adică tigrișoara. Zilele treceau și toamna târzie se preschimbă iute într-o iarnă în care Săgetuță înțelesese că trebuie să stea pe lângă căsuță, adică în magazie unde nu era atât de frig, ori în vreun cotlon, mereu cu surioara lui lângă el. Cei doi creșteau împărțind totul, locul, mâncărica, jocul și iubirea. Uneori se așeza în geam pe pervaz și privea în casă ca un copil care se uită la televizor, cu ochișorii lui de chihlimbar conturați, cu boticul lui roz, cu mustăcioara și sprâncenele lui albe și cele patru lăbuțe cu pernițe roz. Când stăpânii ieșeau, Săgetuță îi urma în ograda animalelor, în grădină, la ghena de gunoi, la garaj, în magazie și chiar și în casă ar fi venit după ei dacă ar fi avut voie. Apoi se juca împreună cu tigrișoara și toată lumea era a lor. Săgetuță era un curios ca toate pisicuțele de altfel, dar își iubea stăpânii necondiționat. În plus îi urma peste tot, iar visul lui secret era să intre în casă și să doarmă pe pat. Și chiar o făcuse de câteva ori. Printre picioarele celor mari, intră în casă, se strecură iute și în mijlocul patului se lăfăi și se întinse ca un om mare sau ca o felină adevărată ce era. Timpul trece mai repede pentru pisici, așa că cei doi frățiori creșteau văzând cu ochii și în iarna cea grea se cuibăreau unul în brațele celuilalt să-și țină de urât și de cald afară, căci tigrișoara timidă se ascundea mai degrabă și își privea năzdrăvanul frățior cum socializează cu stăpânii, cum le iese în cale și cum chiar se așează în brațele lor dacă se pun pe băncuță, afară pe terasă. Ce nu le convenea prea mult stăpânilor era faptul că Săgetuță cu surioara lui ieșeau de pe sub poartă și mergeau în plimbare poate până la blocurile din vecini, la garaje și poate chiar până la școală, adică distanță bunicică de casă. Dar trece bine iarna peste ei, spuneau stăpânii casei, că tare-s mici și slăbuți dragi de ei. Și iarna trecu, lungă cum e ea, iar cei doi trecură cu bine, doar că tigrișoara într-o zi dispăru. Iar stăpânii erau siguri că cineva de la un bloc din vecini a luat-o de frumoasă ce era, așa că pisicul rămăsese singur pe lângă casă, fără frumoasa și timida lui surioară tigrată. Te-ar fi putut
Mi-ar fi spus exact ce s-a întâmplat cu ea, dar așa a trebuit să îndure supărarea asta în tăcere. Veni și primăvara și pe unde mergea stăpânul casei, pe acolo îl însoțea și săgetuță și mergeau în spate la animale, în magazie, la pantofi sau la meșterit, în grădină, la legume sau afară, în curte, la ghenă, o pisică alb cu gri, căci uitasem să vă spun. Acum băiețașul nostru avea câteva luni în plus și nemai fiind cât un pumn de mic, se vedeau pe spatele lui urme tigrate și gri. Adică el era în mare parte alb și într-o mai mică tigrat. Într-o zi de început de vară, săgetuță se întoarse acasă însoțit de o pisică tigru, pe care o conduce în magazie, pe la curtea animalelor, prin pod și prin grădină. Cei doi s-au dus să mănânce din mâncarea năzdrăvanului nostru pisoi, apoi se cuibăriră într-o cârpă și adormiră împreună, săgetuță punând capul pe spatele pisicii cu blană tigrată. O fisurioara lui, am spus. Nu, îmi spune iubitul meu, e o altă pisică, e un mascul tigru care mai venea înainte să apară săgetuță pe aici, însă nu l-a primit nimeni să stea și să fie de-al casei. Din ziua aceea rămăseseră împreună pe lângă casă, prin grădină, pe la mâncare și pe la somn. Se întovărășeau de parcă ar fi fost frați, dar ceea ce mi s-a părut cu adevărat curios a fost că, deși băiat și băiat, au putut să devină prieteni buni, familie chiar, să împartă totul între ei, viața, mâncarea și apa, locul de trăit, locurile de hălăduit și de jucat, somnul și, cel mai de preț, prietenia și sprijinul la nevoie. Felinele de obicei acceptă pe lângă ei prieteni de sex opus, însă ei erau mai mult decât prieteni, erau chiar familie, frați. Crescând de micuț fără mămică, pe săgetuța al nostru nu apucase nimeni să-l învețe foarte în detaliu cum stă treaba cu spălatul, așa că urechiușele lui erau de multe ori murdărele și blănița nu întotdeauna strălucea. Dar lui nu îi păsa prea mult de asta, ci mai mult de joaca de afară cu tovarășul lui. Iar când cei doi făceau parte din gospodărie, picior de șoarece sau de șobolan nu mai mișuna prin zonă, iar tigrișorul cel nou, mai în vârstă decât săgetuță, fu și el adoptat pe lângă căsuța minunată cu terasa acoperită cu viță de vie. Pe semne că eroul nostru, înainte să-l aduc acasă, explicase că acolo locuiesc oameni buni, care îi vor da și lui o bucățică de mâncare și că nu e nicio problemă să vină în curtea lui. Uneori primeau pește și nu se certau niciodată. Fiecare lua bucata lui și o savura fericit. Chiar și eu mai vizitam din când în când această caldă și minunată căsuță și mângâiam pisicile de afară, privind cu încântare povestea lor frumoasă, căci trebuie să spunem, îl înțelesesem perfect pe pisoiaș, fiindcă și eu am căutat mereu un frate, după ce al meu a plecat fără să-și ia rămas bun undeva, de unde nu se mai poate întoarce. Așa că îl priveam încântată, îi alintam foarte puțin de teamă să nu mă atașez prea tare de el sau de ei, fiindcă știam că locul lor e acolo și nu la mine, unde aveam și eu o pisicuță pe nume Fata, și nici nu vroiam să înceapă să mă conducă la drum când mă întorceam acasă, căci da, îmi venea în brațe mereu, mă mângâia și îmi schimba orice dispoziție proastă acest micuț terapeut cu ochișorii lui de chihlimbar conturați, cu boticul ros, cu mustăcioara și sprâncenele albe și cu cele patru lăbuțe albe cu pernițe roz. Apoi
Crescând, ajungând la vârsta de adult, săgetuță rămăsese tot un copil care se juca mereu cu tovarășul lui, ce te privea în ochi și te urma în tocmai ca un cățel, oriunde ai merge. Iar între cei doi tovarăși nimic nu se schimbase. Stăpânul casei, care nu avusese niciodată pisică, acum avea două, iar pe băiatul alb tigrat îl îndrăgea nespus, la drept vorbind nici nu aveai cum să faci altfel, la câtă iubire curată răspundea în jurul lui. Veni și toamna. Și într-o dimineață m-am trezit cu gândul la pisoiul de la căsuța de lângă malul Arieșului și am spus numele îngrijorată, ca și cum m-ar fi chemat. Apoi, cum toamna se culeg roadele, eu toamna muncesc mai mult, așa că luându-mă cu una cu alta, am uitat de vizite și de altele, dar într-o zi, venind acasă, iubitul meu m-a sunat și mi-a spus direct că pe săgetuță l-a călcat mașină și că murise. Mașina gunoierilor. Când am înțeles că nu e o glumă și că într-adevăr asta se întâmplase, am plâns în hohote 20 de minute. Era atât de crud să aflu asta. Când am ajuns în vizită, mi-a ieșit motănelul tigru în cale, miunând. Mi-am spus că știu. L-am mângâiat, spunându-i în gând să se păzească de mașini și să aibă grijă de el, așa cum a făcut-o prietenul lui, acest pisoi, care mersese într-o lume diferită de a noastră, cel mai probabil mai bună, dar nu fără să ne învețe lecția iubirii necondiționate, a acceptării, a toleranței și... odată cu asta fiind o ființă perfectă pe pământ, cu ochișorii lui de chihlimbar conturați, cu boticul lui roz, cu mustăceara și sprâncenele albe și cu cele patru lăbuțe albe cu pernițe roz. Acum, săgetuță, du-te la pisicuța mea fată, du-te la familia mea, părinții mei, bunicii și fratele meu, înveselește-i și pe ei și dorme în pace. Suflet blând.